Abia acum. Acum registrează. Uite așa, acum vă... Dacă nu mai umbli cu aparatura asta, uite că nu mai știi. Să dea Dumnezeu să fie cu noroc la toată lumea. Acum ce faci? Schimbi butelia? O pui la... Da, o pui la ăla, Marian. Ca dacă este să fie apă. Deja oricum apă avem caldă. Ai văzut că ne-a ajuns apa, că Vicuța zicea că puneți afară la chirosiu. Da, la chirosiu. Dar nu erau butelii multe așa. Păi nu era. Nu era. Și ne chinuiam cu... Da cum, da cum? Da, așa era. Ei, lasă că... O groabă făceai și culemni. Care mai avea paie era mai mult, dar avea toată lumea. Dar tu vroiei paia acum să pună Nea Vasile pe purcel? Ia uzi, Nea Vasile, ce poftă avea. Zi la anul, dacă iei de la mine, îți dau și paie. Să-l dau cu paiele în gură. Acum trece anul. Trece, Nea Vasile, trece. Să fie sănătate, că... Acum numai când ne trezim a doua zi dimineață, Doamne, mulțumim că ne-a ridicat din pat. Are, domnul Mitu, dar n-ai văzut, mă, acum ăsta cum s-a întâmplat așa zăcut cu atâtea zile și nu știu nimeni. Și popa dă s-a dispărut. Domnul Mitu, când a făcut după vaccin. Dar nu m-am îngropat ăștia fără clopă. Da, l-a îngropat fără clopă, da, cum dar? Da. N-ați auzit? Da, cum, nu auzi, Nea Vasile nu știe. Da. Eu, ăsta e eu, dar nu știam de ce. Da. Ăștia, care stau cu ele la cotimel, La păhăruț. Da, la mișuni, la... Marian, ai adus fața aia de masă unde? Aici. Ai pus, da. Bun. M-am luat fără clopă. Bă, da, nici așa, băi, eu n-am plătit și eu contribuții. Am măcar clopă. Sunt măcar ultimul drum, nu? Am aflat și noi. L-am găsit de trebuie să ți-am. Așa e? Dar bă, ții oarecum. Cine e, cum? Cine? Așa nu stam cu nebușa la Brăgășoș. Pentru doi vin din pizda, mătii, și mă omor pe mine fără, m-am joc fără clopot la cohor. Eu m-am plătit atâția contribuții. Care țin ce alu greu, stam cu Isa Beță, ușa la care este poli. Băi, eu stam la Brăgășoș. Daniel. Da, i-am zis. Până tu îngrochi oamenii fără să tragi clopot.